Astăzi vă voi arăta animalele mele de la țară. Acestea erau rațe mici. Acestea sunt pui. Aici stă porcul și porcul. Asta e el. Aici este zona animalelor, primele animale. Aici sunt lemne. Vreau să vă arăt și aici. E ca așa, aici sunt rațele mari, deja rațele care au crescut foarte mult. Aici cum eu hrănesc capra. Și acum arăt. Aceasta este grădina și vă arăt acum și acesta este un fel de bază din copac. Pe asta sar eu, sărim toți. Eu, prietenul meu. Aici baza a doua din copac. Baza mea preferată. Am sărit jos și vă arăt acum găinile. Ia uitați, ce zi frumos. Pa, pa, o zi bună, like și follow.